În viața noastră de zi cu zi întâlnim 3 tipuri de oameni. 1. Cei darnici. Acest tip de oameni sunt foarte buni la suflet și chiar dacă sunt săraci, nu ezită să-ți ofere din puținul lor. A doua categorie de oameni este a celor fricoși, care nu vor să iasă din zona de confort. Poate și tu te afli în această stare. Haideți să dezvoltăm puțin această categorie. Ce înseamnă să nu ieși din zona de confort? Ei bine, înseamnă să rămâi la lucrurile pe care le făceai și în trecut. Și mai înseamnă să nu avansezi în ceea ce faci, adică să te mulțumești cu puțin. A treia categorie este a celor oameni smart, adică a celor inteligenți, deschiși să profite de orice oportunitate pe care le oferă viața. Oamenii smart au de obicei o familie, au bani, sunt fericiți, își permit vacanțe și contribuie la îmbunătățirea lumii în care trăiesc. Acum vreau să te întreb ceva. Tu din ce categorie ai vrea să faci parte? Cea a omului smart, cea a omului darnic sau ai vrea să rămâi așa cum ești? Ei bine, noi îți vrem binele și te vrem un om smart. Și din acest motiv îți oferim oportunitatea să te alături echipei Crazy Jobs.